Nu e tura mea. Nu. Astăzi sunt doar un client. Nu trebuie. Nu sunt doar un client. Acum pot să fiu doar un client. Lucrezi la depozitul Kaufland, nu e deloc ușor. Totul trebuie să meargă ceas. Însă ai și timpul tău de relaxare. Hei, Carmen! Bună! Și aici poți să iei masa. Hei, Carmen! Bună! Și am și locul meu de cafea. Hei, Carmen! Bună! Am și un mic moment de joacă. Hei, Carmen! Bună!